am lângă mine încă un participant la tabără, pe domnișoara Zeina. Te rog frumos să-mi împărtășesc două, trei lucruri despre ce a însemnat pentru tine această tabără. În primul rând, mi-a depășit toate așteptările pe care le-am avut înainte. Și cred că orice intenție sau oricum aș fi gândit cum o să decurgă, a fost altfel, dar într-un mod wow. Și pentru asta vreau să-ți mulțumesc, pentru că am ajuns la niște aspecte din mine pe care căutam cumva de mult să le vindec și acum simt că multe procese s-au încheiat. Și știu că o să mă ajute în toate domeniile din viața mea, în viața personală, în viața mea ca terapeut. Mai poți tu fi omul de dinainte de tabără? Nu. Sincer spun. Nu mai tocmai de aia am denumit o tabără de resetare. Aici este, are loc o renaștere. Am dreptate. Da. E efectiv o renaștere. Vechea persoană care vine aici moare la tabără. Așa este? Da. Da. Îți mulțumesc foarte mult. Și eu mulțumesc. Și să ne vedem cu bine la reîntâlnirea de la tabără. Da, ne revedem. După 3 ani de colaborare, a sosit momentul să facem un testimonial și cu șamanul nostru Body, care este prezent din prima tabără. În acești ani, în acești 3 ani, am avut o relație extraordinar de frumoasă, fără niciun fel de probleme, totul a decurs ca apa între noi și între clienții noștri. Ce poți să ne spui tu despre munca noastră comună, despre ce facem noi aici? Namaste tuturor! Mă bucur foarte mult să fim în această familie, în această colaborare, pentru că știu cât de important e pentru oameni ca să stea în această energie de familie, să simtă în primul rând armonia dintre noi, armonia, pacea, și astfel ei au posibilitatea să înțeleagă că se poate. Poate să fie armonie la toate nivelele, să stea în liniște. Și este o colaborare extraordinară, deoarece interesul nostru nu e, dacă este un interes, să spunem, este să susținem cât de bine putem spațiu, ca oamenii să se poată desfășura, să se poată liniști, relaxa și să dea drumul la toate conceptele, programele, etc., tot ce e acolo. Și s-a nimerit ca să ne întâlnim și funcționează perfect. Și dacă tot sunt în această filmare, aș vrea să vorbesc despre tabără și din perspectiva mea, despre tabăra de resetare și ce înseamnă resetarea. Resetarea la noi înseamnă, în primul rând, că vii aici. Primul pas e că ai curaj și faci acest pas, că oarecum este un necunoscut unde te arunci. Nu știi? Asta pentru noi înseamnă enorm, înseamnă că ai făcut primul pas și ai încredere în această echipă. Ai încredere în susținere, nu neapărat că noi ca oameni, ci că ai încredere că Dumnezeu sau cum îi spuneam, energia sau așa, adevărul, lumina, curge prin noi și te va susține. Da? Și de acolo tu trebuie doar să ai curaj să vii, că de acolo ne ocupăm noi. Noi fiind ceea ce reprezentăm aici, caroluri, am fost aleși pentru asta, oarecum, și noi lăsăm grația divină să-și facă treaba din noi. De aceea, toți oamenii sunt schimbați, sunt în liniște care pleacă de aici, pentru că noi îi susținem să se descopere ei, da? Să poată lucra cu ei acasă singuri, să nu realizeze că pacea și liniștea care o caută e undeva aici, în retreat, că au primit-o aici. Și doar în acest retreat se întâmplă ca acel voal de fum, de întuneric care îi acoperă, să fie dat la o parte, să poată simți clar cine sunt, ca apoi să știe după ce se ghideze. Cam asta se întâmplă în tabără. Toată lumea spune la sfârșitul taberei că ceea ce facem noi aici, ceremoniale șamanice, respirația dinamică, ceremonialul focului și de cacao, plus părțile mele cu organizarea, și cu alimentația. Bogdan este responsabil cu alimentația, cu regimul pe care îl ținem aici. Este și vorba și despre o detoxifiere totală a organismului.
Plus ce fac eu cu inițierea în cursul bazele vindecării holistice, chestiile, exercițiile de liberare emoțională sunt foarte, foarte strong și se combină foarte bine împreună. De-aia avem o relație extraordinar de frumoasă și de-aia taberele noastre sunt, chiar așa cum le-am și denumit de la bun început, tabere de resetare. Îți mulțumesc foarte mult și să avem o relație fructuoasă mulți ani înainte de acum încolo și să ajutăm cât mai mulți oameni. Doamne, s-a făcut. S-a făcut. S-a făcut.